Bună ziua, fiți bineveniți la conferința noastră de presă. Începem cu acest moment care a semnat ședința Consiliului Județean. O etapă firească, normală, de a așeza în limite firești continuitatea la Consiliul Județean, o continuitate pe care o asigură o coaliție, așa după cum am spus și în cadrul ședinței, solidă, formată din PSD, PMP, PP-USR, ca să nu ne spună că nu, Pro-România și ALDE. Datoria noastră este extrem de firească. Să facem tot ce stă în putere, din punct de vedere legal, să aducem pe pentru investiții în județul Neamț, să ne continuăm pe cele nefinalizate încă, să reducem la nivel de finalizare și, sigur, să dovedim cetățenilor județului Neamț și celor care ne-au ales și celor care nu ne-au ales că putem face ceva pentru acest județ. În momentul în care faci administrație, nu mai pui problema cine te alegi și cine nu te alegi. Efectele pozitive trebuie să fie pentru toată lumea. Și ăsta este scopul nostru principal. Practic, ce am avut de spus, am spus-o și în interiorul ședinței Consiliului Județean, așteptăm în acest moment întrebările la dumneavoastră de modul în care noi să dorim să le formulați, mai pe înțeles, mai pe neînțeles, un pic mai incisive, mai puțin incisive, așteptăm întrebările la dumneavoastră. Ce dar fi momentul de și... Sper că mai e cazul să prezint ce este de bine, pentru că o las cu domnul primar Harpa, domnul secretar, domnul președinte al Partidului, al PSD-ul, președinte primar, doamna Cipătoară Mădărina, domnul doamnul Laurențiu, domnul Hrățan, Gheorghiță și, sigur, colegul nostru, domnul vicepreședinte, onorar Adrian. Înainte de a răspunde întrebările dumneavoastră, am să încerc și eu să spun câteva cuvinte, chiar dacă domnul președinte a uitat să dea cuvântul colegilor, sau am dorit să și scurteze cât mai mult, această conferință, și este normal. În calitate de președinte interimar și fiind cel mai mare partid din județul Neamț, aș vrea să, în primul și în primul rând, să-l felicit pe domnul Asafte pentru noua funcție, o funcție destul de grea pentru județul Neamț, o funcție cu multe responsabilități, cu multe proiecte, care, cu siguranță, o să facă tot posibilul să le ducă la bun sfârșit. În același timp, vreau să felicit și pe colegul meu, domnul Păduraru, care l-am văzut foarte emotiv și este un normal și firesc, fiind la un început de drum, calitate de vicepreședinte, și vă garantez că acest om va avea mult, mult de spus în politica nemțeană și nu numai. Și nu în ultimul rând, pe colegii noștri de coaliție, pe domnul consilier județean Hrățan, pe domnul consilier județean Dulamră și pe doamna consilier Cipotaru, liderii de partide care au fost alături de noi și vor fi alături de noi în perioada următoare, până la organizarea alegerilor Sfântului Dumnezeu din 2024. Una peste alta, eu vă garantez că acești oameni și cele patru partide care sunt în coaliție cu noi fac tot posibilul ca cetățenii județului Neamț, indiferent de culoarea politică, să beneficieze de tot ce este mai bun și ceea ce își doresc. Sunt câteva aspecte care, cu siguranță, dumneavoastră le veți aduce la cunoștință prin acele întrebări mai incomode pentru noi, dar eu vă garantez că voi face tot posibilul prin discuțiile purtate și care le voi purta cu liderii de la nivel central, și aici mă refer la domnul președinte Ciolacu și la domnul secretar general
Stănescu, să le rezolvăm și chiar dacă nu mă întrebați, și la conferința de asfalt de la noi, de la sediu, ținta principală și cel mai important lucru este Spitalul Județean, care cu siguranță vom face, vedem cum este agenda domnului ministru Rafila să vină în județul nostru, aici, la Consiliul Județean, împreună cu domnul președinte, cu mine și cu ceilalți lideri de coaliție, să semnăm contractul de finanțare și ceea ce, sigur, cu toții știm, acel nenorocit depot de la Luțca, care am promisiuni, și nu numai eu, domnul Jean Asaptă știe, și colegii mei în special știu, parlamentarii care sunt de față, vom găsi soluții după ce se va termina demolarea, procedurile legale, să găsim soluții de finanțare, în primul și în primul rând, iar promisiunile sunt clare, podul trebuie construit, indiferent că la conducerea Consiliului Județean este domnul Asaptei sau oricine altcineva din alt partid politic. Deci acel pod, cu siguranță, va fi construit, dar cu respectarea legislației și procedurilor care trebuie urmate. Încă o dată vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru invitație, pentru colaborare și vă garantez că această echipă, acești oameni de lângă mine, împreună cu președintele Asaptei, vom face tot posibilul să fim alături de dumneavoastră și de cetățenii județului Neamț, dumneavoastră, presa, bineînțeles, dar și de cei care în perioada trecută au fost nemulțumiți. Vom face tot posibil să schimbăm într-un fel sau altul în bine, unde este posibil mentalitatea și tot ceea ce am văzut că au fost nemulțumiri în județul Neamț și la Consiliul Județean și la primăriile locale și tot ceea ce înseamnă, în special, politica nemțeană. Nu în ultimul rând vreau să fac un apel și la ceilalți lideri politici din județul Neamț, și aici mă refer la Partidul Național Liberal și la de fapt și la AUR și la USR, că la noi există deschidere maximă. Acești oameni, și ieri și alaltăieri, în discuțiile care le-am purtat, sunt deschiși la discuții. În fond și la urma urmei, trebuie să fim sinceri, corecți, să urmărim în primul și în primul rând interesul județului Neamț și a cetățenilor din județul Neamț. Vă mulțumesc încă o dată și felicitări dumneavoastră. Mare mulțumesc și mulțumesc și felicitări. Dacă ceilalți colegi, dacă tot n-am, iertați-vă, și am dreptate, domnul președinte, ceilalți colegi, dacă vor să spună ceva, aș vrea să transmit un salut, în primul rând, locuitorul județului Neamț. Să felicit noua conducere a Consiliului Județean Neamț. Cred că principalul cuvânt, dacă pot să spun așa, este de unitate, iar noi, cei din Partidul Umanist Social Liberal, vrem să știm că, să vă spunem dumneavoastră, locuitorul județului, că mai mult ca oricând, astăzi am arătat că suntem alături de Partidul Social Democrat în Alianța pentru Modernizarea Neamțului. Suntem alături de noua conducere a Consiliului Județean și cred că singurul și principalul motiv pentru care suntem aici este ca locuitorii județului Neamț să înțeleagă că executivul Consiliului Județean face treabă și facem ceea ce ne-am propus în slujba cetățeanului. Va fi o continuitate a proiectelor, ne vom vota împreună cu alianții noștri din Modernizarea Neamțului și sperăm să ducem la bun sfârșit ceea ce ne-am propus pentru cetățenii județului Neamț. Vă mulțumesc! Bună ziua! În calitate de coordonator al Partidului Pro-România, consider că este datoria noastră și a tuturor factorilor politici ca în asemenea momente să arătăm continuitate, să arătăm echipă și cetățenii județului să beneficieze atât de proiectele în derulare, cât și de cele din viitor. Felicităm noua conducere. Noi, cei din PMP, vom continua să în coaliție, pentru să continuăm toate proiectele care sunt pentru vot. Domnule vicepreședinte, mulțumesc în primul rând colegilor mei pentru votul de încredere de astăzi, mulțumesc conducerii partidului pentru că am fost desemnat și am fost compus și am avut susținerea tuturor.
În primul rând, mă bucură că astăzi am demonstrat faptul că suntem o alianță stabilă, o alianță capabilă să ducem mai departe proiectele. Mulțumesc. Acum întrebări. Vă rog. Domnul Harpa a anticipat întrebările mele, așa cum a anticipat și ședința de mulțumire de ani de astăzi, dar pe domnul Asate aș vrea să vă întreb mai aplicat referitor la situația de la Luțca. Rămâne aceeași percepție că în cazul domnului Ionel Arsenic, cum este de domnul până va fi făcut un pot nou, să fie făcut un pot rovizor sau va schimba abordarea? Ce aș putea să vă spun? Aș putea să vă spun cu ceea ce a fost informat și aseară, de Luțca. Pentru că acolo, la acest moment, s-a dat un acord al organului de anchetă că se poate interveni. Noi, într-o asemenea situație, pentru că am luat legătura cu factorii de care pot fi implicați în proiectare, că știți ce se întâmplă, de fapt, masodontul nu se poate scoate fără un proiect, fără o expertiză și cu o cheltuială colosală. Și vreau să vă informez dumneavoastră că este vorba de vreo 12 milioane de lei care sunt acordați pentru, știu, scoaterea din albele unui a ceea ce se acordă. E o nenorocire. Nu uitați întrebarea și de unde se face pot provizor, de pontoare sau altfel, unde va fi făcut un... Vom vedea. Asta e problema de analizat. Deci, până la pontoane, lăsați un pic, o să vă informăm într-o altă conferință de presă. Cert e faptul că este termen de depunere a ofertelor pentru eliberarea albiei râului până în data de 29 martie 2023. Deci așteptăm oferte. Și este foarte bine, adică asemenea oferte să vină din județul Neamț. Banii să rămână în județul Neamț. Deci, a să înțelegeți ce spunea și domnul Harpa aici, e o deschidere, o abordare de altă natură. Să vină la licitație nemțe. Dacă vom obține finanțare 100%, indiferent de sursa de finanțare, vă asigur eu și colegii sunt într totul de acord că vom construi un pod definitiv. Cu această ocazie, chiar dacă cetățenii din zonă vor fi supărați în continuare un an, doi, dar construim un pod definitiv. Totul depinde de finanțare. Dacă nu avem garantat finanțarea, sigur Consiliul Județean va iniția doi de hotărâri pentru un, ce ați întrebat dumneavoastră. Și vom merge în paralel, apropo de curățarea mediului, și cu expertizarea și cu proiectarea noului pod. E foarte important. Și apropo de finanțarea, doua întrebare, referitor la proiectul privind nou spital județean, o mare problemă, doar să vă dau poate mă contraziceți, va fi cofinanțarea, una care pare a fi 88 de milioane de euro peste posibilitățile bugetare ale județului. Domnul președinte al Satei, dat fiind faptul că ALDE nu este la guvernare, mizați pe sprijinul PNL și PSD pentru a obține banii eventual dintr-o sursă guvernamentală. Eu aș vrea să vă informez de asta că la această sursă s-au alocat 268 de milioane de euro. Este un început extraordinar de bun. Se vor găsi și banii ceilalți și încă ceva. De ce crezi dumneavoastră că nu ar putea să aprobe într-o coaliție de anumită factură, la această oră, PNL-ul și PSD-ul banii respectiv la nivel guvernamental? Dar cum mizați pe sprijin, n-am chiedat. De ce n-aș miza? E o întrebare, iertați-mă, vreau să zic altfel. Dar e redundant, așa. Haideți să discutăm la concret. De ce să nu fiu optimist și de ce să nu mizez pe așa ceva? Nu v-am întrebat care de optimist, nu înseamnă asta, la concret. Nu. De ce să nu fiu optimist? Dar de ce să nu am optimist? Nu. De ce să nu am o viziune constructivă față de să ne sprijin? Domnul jurnalist. Dacă am obținut 268 de euro, fiți sigur să vă obțineți și banii ceilalți. Sunt sigur de asta. Nu e vorba doar așa de o... Sunt sigur de asta. Avem un guvern în coaliția care există la București, acolo responsabil. Tocmai din acest motiv am punctat că suntem deschiși și este normal să fii deschis cu orice partid politic din Neamț și de ce nu și la nivel de coaliție națională pentru a găsi soluții pentru acea cofinanțare. Și mai nou, chiar astăzi am discutat cu domnul deputat Șerban, există la nivel de, cred că s-a și dat ordonanța de guvern prin care trezoreria statului împrumută instituțiile, Consiliul Județean, primăriile, instituțiile de stat, pentru, efectiv pentru a face față la cofinanțările de proiecte europene. Din ce știu,
la mine, la Târgu Neamț, avem voie să luăm în jur de 1.500.000 de lei. Probabil la Consiliul Județean se triplează suma. Deci, soluții se găsesc. Să dea Dumnezeu să semnăm contractul de finanțare. Daniel Linga, aveți de-a propunet două întrebări, am și eu. Haideți să fim scuze, vă rog, sunt atâția colegi și mai gândesc toată lumea mea și așa de făcut. Nu am întrebare pentru domnul președinte a SAFTE. Am înțeles ieri în coace și la partid și aici, cu mesajele frumoase cu continuitatea. În general, reformele ți fac prin nou, dar nu contează părerea mea. Întrebarea mea pentru dumneavoastră, domnule SAFTE, este care va fi elementul de noutate pe care îl veți aduce dumneavoastră în acest mandat, mandatul a SAFTE-i, la CJ, ceva atât de nou care n-a fost nici făcut, nici gândit de predecesorul dumneavoastră sau de predecesorii dumneavoastră. Domnul Liga, părerea mea să contează. Bun. Păi de să-l contez. Vorbim de nou, da? Și de ce l-am zis cu ceva nou? Ceva nou înseamnă să aducem și alte proiecte care se ducă la ceea ce spun eu ca obsesie, modernizarea și dezvoltarea județului. Despre asta este vorba. Nu știu, are cineva cumva un alt interes aici? Mă refer așa, noi cei care conducem. Doamne ferește! Suntem pentru așa ceva. De ce l-am zis cu ceva nou? Noul este, de fapt, cum vă spun, și un început și o chestiune de continuitate. Dar nu înseamnă că trebuie să lăsăm proiectele care sunt finanțate și care sunt în execuție, care să nu le finanțăm. Din punctul meu de vedere și dacă vreau să lăsăm... E o întrebare despre Cireașa, din tot. Deci, a doua întrebare pentru domnul vicepreședinte Păduraru. Domnule Păduraru, pentru noi ăștia care vă cunoaște mai puțin, spuneți-ne, vă rog, când ați intrat în politică și care a fost, în două fraze, nu? Care a fost parcursul noastră politic în aceștia? În 2008 susțin activ Partidul Social Democrat, în special pe Colegiul 3. După 2016 am fost consilier parlamentar. Din 2020 consilier județean. În permanență, alături de Ciprian Șerban, sub coordonarea lui, am asigurat activitatea politică pe Colegiul 3. Am participat la tot ceea ce a însemnat partea de acțiuni și pe Piatra Neamț, alături de Florentina Moise, și pe Colegiul loc, împreună cu Răzvan Cuc. Consilier parlamentar, la cine ați fost? La Nicu Istime. Ok, mulțumesc. Să completez care este variant, care este noutatea? Dacă aveți vreo asemenea... Sunteți dumneavoastră în fața noastră. Suntem curios. Asta e noutatea. Da, dar se pe partea de comunicare. Una dintre ele. Ok, e și asta. Eu m-am ciupit mai devreme, să văd dacă e adevărat. Eu am descoperit datul cu... E bani, l-am luat mai sucească, conferințe de la CJ, când trebuie, e adevărat. Domnul Asafte are experiența necesară și va organiza mult mai multe conferințe de presă la CJ. Le vom organiza și o să avem și o deschidere ceva mai... Am zis așa cum trebuie pe față de presă. Mai normal. Că nu, no, normal, normal, nici amplă, nici... O deschidere normală față de presă. Nu, trebuie să vedem la... E față, domnul Obrăzu. Trebuie să vedem natura democratică. Eu nu mă ridicam. Vă rog, vă rog. Asta e noutatea. Voi cere, iertați-mă, vă rog, voi cere și părerea colegilor foarte bune, sunt într-o deplasare undeva, domnul ăsta, că am 20 în concediu, sau 15 în concediu, în luna august, și vreau să fac o ședință. Voi face mai mare, ca să avem acolo tot ce trebuie, ca majoritate, ca... Vă rog, vă rog, vă rog, domnul. O a doua întrebare. Eu am pus niște, am făcut niște cereri de informație acum în 8 luni, 6 luni, 7 luni la Consiliul Județean. N-am primit niciun răspuns. Credeți că era nou vom primi răspunsuri? Conform legii. Conform legii. Adică știu că aveți aici aveți un compartiment juridic foarte bine pus la punct. Deci dacă primim răspunsuri și la întrebările vechi, de exemplu, eu am întrebat așa și asta e și o atenționare pentru domnul Adrian, nouul vicepreședinte Consiliului Județean. Am vrut să știu cum și-a depus demisia doamna Ciubota la Consiliul Județean. Am vrut să știu, de exemplu, cine a dat drumul la circulația pe podul de la Luz, ca sunt întrebări transmise Consiliul Județean.
Cine a dat drumul? Cine a permis să se circule pe podul de la Luz? Persoană. Sau, mă rog, adică aș vrea să știu dacă astea se răspund în noua deschidere care există. Da. Sigur că, să vă așa și o glumă, sigur că se va răspunde la așa, asta e partea serioasă. Celelalte să nu se fi prescris. De care ați format treaba asta. Ați fost prescris, dar măcar sunt aici. Da. Vom lua, sigur, vom domnul Bărănescu. Pentru că se vede somn de presă și nu orice fel de presă. Deci foarte activ așa în mediul ăsta, mai ales în ceea ce privește administrația. Mă refer, vizionare de scrisul dumneavoastră. Nu avem niciun motiv să mă răspundem la întrebările dumneavoastră. Deci, se va întâmpla și asta, ne vom lua. Sigur, sunt multe probleme. Sunt multe probleme. Dar ne vom lua, nu ce atât de văd. În ce privești pe doamna Ciubotaru, eu vreau, iertați, să mai și zâmbim un pic. Cum? Cu demisia. Însemnatul, pur și simplu, despre ce vorbim. Adică lucrurile sunt foarte simple. Vă rog. E realitatea. Veți continua colaborarea cu domnul Brașoveanu sau veți în vedere un alt administrator? Asta sunt lucruri care le vom discuta în zilele următoare. Dumneavoastră vreți să rămâne toate răspunsurile la obiect firesc? Da, aveți dreptate. Numai că mai trebuie și gândit, analizat. Luni ne vom întâlni într-o ședință destul de așezată, destul de largă și vom hotărâ ce avem de făcut. Deci nu ați luat o decizie, ca să înțeleg. Că facem o ședință? Nu, nu ați luat o decizie privind colaborarea cu domnul Brașoveanu. Tu n-ați spus că n-am luat-o, ți-am luat o decizie. Dar aș vrea să vă precizez altceva. Dintre ce înseamnă un om cu experiență și are experiență vastă și ca președinte al Consiliului Județean Bacău și ca administrator public la județul nostru și cu altă experiență care vine că domnul Brașoveanu nu a venit doar pe bisteța să mă iertați cum s-ar spune așa cum. Așa, nu, a venit într-o mașină destul de sănătoasă, mă refer și la protecția persoanei și iată-l că este la județa noi. Ce vom face noi pe viitor, ține efectiv de a duce aceste proiecte la bun sfârșit, cu cel mai competent om pe care îl vom găsi ca să continue așa ceva. Este foarte important. Sigur, e foarte posibil să fie domnul Brașoveanu. De ce nu? Asta este. Am înțeles. Ați luat o decizie, dar nu spuneți. Nu aș spune o decizie. Sigur, după ședința de luni, m-am luat o decizie. Categoric. Nu, chiar în timpul ședinței am luat decizie. O să o anunțăm după ședință. Vă rog. Nu mai sunt întrebări, vă mulțumim încă o dată pentru participare, succes. Vă mulțumim tare mult pentru eleganța dumneavoastră care nu ne mai bombardat întrebări. Vă așteptăm și la alte convenții de vreți. Cu drag și cu deschidere. Thank you.